nu dați, mă îndoiesc de dumneavoastră. Deci trebuie. Într-adevăr, doi mari cavaleri, în adevăratul sens al cuvântului, dar avea România și partidele, din toate partidele, așa, mesaje. Adică, când am spus că va fi o discuție elegantă, vedeți că vă cunosc, domnilor. Adică, România așa va arăta într-o zi, sunt convins. Sper să prindem și noi. După această listă de laude să revenim la chestiune, domnul Moraru. Vă rog. Adică tot la campanie. Și să vă spun o întâmplare. Acum 2-3 zile m-am întâlnit cu un prieten pe stradă. Întâmplător este și simpatizant politic al partidului din care fac parte și era foarte îngrijorat. Și l-am întrebat ce s-a întâmplat. Am citit evenimentul zilei, mi-a zis. Păi evenimentul zilei arată că în turul 2 bătălia va fi foarte strânsă și nu se știe dacă mai câștigă Băsescu. I-am spus prietenului meu și le spun tuturor celor care ne simpatizează politic, dar sunt îngrijorați, următorul lucru. Alegerile nu se câștigă prin sondaje. Alegerile se câștigă la urne. Și eu mi-aduc aminte că anul trecut, în 2008, în noiembrie, sondajele dinainte de alegeri arătau un avantaj pentru PSD, iar exit polurile în seara alegerilor dădeau aproape 6% PSD-ului înainte. După ce s-au numărat voturile, s-a văzut că de fapt PDL a câștigat alegerile parlamentare, a avut un mandat de parlamentar în plus. Și acum spun același lucru. Nu se câștigă alegerile prin sondaj, ele se câștigă la urne. Nici de acasă nu se câștigă, să stai acasă să nu mergi la vot? Și nici stând acasă. Am înțeles. Și trebuie să mergi la vot. Al doilea lucru pe care îl spun. Tot în evenimentul zilei, în aceea zi în care s-a publicat acest sondaj care a dat fiori unor simpatizanți ai noștri, era dat și scorul la bursa de pariuri pentru alegerile prezidențiale. Știți că există o bursă de pariuri pentru alegerile prezidențiale. Și în acel articol care vorbea de bursa de pariuri pentru alegerile prezidențiale, Băsescu avea un avantaj net față de toți ceilalți candidați. De ce vă spun asta? Pentru că e semnificativ. Specialiștii în materie de predicții electorale, nu numai în România, în primul rând în Occident și în Statele Unite, au început să acorde mai multă credibilitate bursei de pariuri electorale decât sondajelor de opinie. De ce? Pentru că omul care pariază pe banii lui și se gândește bine cum pariază. Așadar, le spun celor care au niște mici îndoieli în acest moment, urmăriți bursa de pariuri și vedeți că pariorii pariază în continuare pe Traian Băsescu și să fim convinși, eu sunt convins că Traian Băsescu va câștiga. Am înțeles. Dar mai am de spus. Stați un pic, să păstrăm echilibru și timpului. Domnul Cristian Diaconescu, credeți în sondajele de opinie, mai ales că vom avea o discuție legată de sondaje de opinie, chiar cu specialiști de la mai multe instituții, dar parcă e și o cursă de asta nebună. Când e unul în față, când e unul nu știu cum. Bun, este o industrie, nu vă spun dumneavoastră și sunt convins cu umilele mele înțelegere ale sistemelor politice și electorale, pot să confirm faptul că s-a creat o industrie, nu știu, chiar aproape performantă. Dacă alte zone ale economiei ar fi la fel de performante ca acesta marketingului politic, probabil că am fi departe. Cred în Mircea Joană. Eu, deosebit de mulți dintre colegii mei, am lucrat cu el foarte apropiat cam de 10 ani, 12 ani chiar, poate chiar mai mult, în diverse ipostaze și îl cunosc mai bine decât îl cunosc mulți dintre colegii mei și cred într-adevăr că atunci când spune că dorește o Românie unită, chiar o simte. Sigur, vom vedea ce va putea fiecare, cum va putea să dovedească în fața alegătorilor până la urmă acest lucru. Eu sunt un simplu alegător, dar cred că, suntem cam și de aceeași vârstă, avem o anumită chimie care cred că poate să ne îndrituiască să avem încredere. Și eu am încredere în el. Nu știu dacă aș avea puterea să intru într-o luptă, apropo de tot ce se spune. Sigur, sunt totdeauna mai buni cei care nu intră în luptă. Aia care intră în luptă, despre ei aflăm tot felul de lucruri și în momentul ăla se cade într-un derizoriu. Dar, mă rog, până la urmă este un joc în care cu toții intrăm și chiar ne place, chiar dacă nu vrem să-l mărturisim. În altă ordine de idei vreau să mai adaug un lucru.
Este o problemă care e, după părerea mea, și constituțională, dar și de mentalitate la noi. Observați că toate instituțiile pe care ar trebui să ne sprijinim, Banca Națională, mă rog, am la administrație, Consiliul de Administrație al Băncii Naționale, CNSAF, toate aceste instituții în care trimitem tehnocrați simpatizanți de partide, practic. Deci, practic, noi nu avem o categorie de tehnocrați în România, cinstit vorbind. Mare dreptate vă dau. CNA-ul care monitorizează activitatea mea de independent, de SRL, de cum ar vrea, sunt tot oameni politici. Absolut onorabil. Deci nu fac absolut niciun fel de comentariu în legătură cu calitățile lor. Totuși, sunt promovați în acele poziții pe o logică de partid. Pot să vă mai dau un exemplu bun? Eu cum îi înjur pe toți, că adevărul e că mi-am făcut mai mulți dușmani la masa asta de 8 ani de zile. Când înjur, de exemplu, PDL-ul, Onisei de la PDL din CNA mă amendează. Zice amendă și spune ce sumă. Când l-am înjurat aseară pe Rușanu, de la PNL Răzvan Popescu, mă amendează. Când l-am înjurat pe Joană, vine Zanc, sau pe Iliescu, că el e și la Iliescu acolo, vine Zanc și zice amendă la... Adică noi trebuie să fim înjurați, amendați tot timpul. Și mi-a mult timp și consum o grămadă de bani să câștig apoi în justiție aceste... Deci vă înțeleg perfect prin ce spune. Aici avem o problemă și vin și cu asta... Cum putem să facem reforma aici? Să avem instituții clare unde nu mai intervine decât performanța. E greu să vă spun cum. Mă rog, aș simți enumerând niște oameni. Revoluție. Nu, nominalizăm, nu. Că revoluția, de exemplu, e o fractură care nu taie pe linia pe care ne-am dorit. Taie oarecum zigzagat și calci într-o parte și în alta tot felul de personaje. Nu, iată consecința. Ne permitem între noi să ne acuzăm de tot felul de mizerii. Sigur, lucrurile astea se întâmplă și în exterior. Dar acolo toată lumea are încredere în sistemul judiciar. Nu asta mă acuzați pe mine astăzi ceva. Toți cetățenii iau act de acest lucru și așteaptă să vadă cum va spune sistemul judiciar dacă sunt sau nu vinovat. Și lucrurile sunt reglabile din mers. Și repede. Și repede. În 2 săptămâni e rezolvat un ministru, vreau să vă spun, într-o formă sau alta. Da, domnul Stoica, ați vrut să mai spuneți ceva? Da, e un mesaj tot pentru alegătorii lui Traian Băsescu, care, repet, au fost puțin derutați de sondajele de opinie. Păi, în fond, care sunt etapele bătăliei prezidențiale? Păi, avem turul 1 și turul 2, sunt 2 etape. Și întreb, există vreun sondaj de opinie care arată că nu intre Traian Băsescu în turul 2? Da. Nu cunosc. Sunt vreo... Pe cum? Sunt... Că nu intră în turul 2? Nu că nu câștigă în turul 2. Deci că nu secundă, a venit Corneliu Vadim Tudor. Da? Eu trebuie să spun tot ce am văzut la masa asta. Și a spus dacă vorbiți de Corneliu Vadim Tudor, sunt glume și... Că Traian Băsescu e pe locul 4. Bun, a mai fost un sondaj de opinie, colegii, nu uitați, Insomar, dacă nu mă înșel, dar verificați să nu spun prostii, care a spus că e o posibilitate ca în turul 2 să intre, o posibilitate, da, să intre Crin Antonescu cu, sau nu știu cine. Deci chiar și Insomarul spune că e o posibilitate probabil din 10. Dar știți de ce era probabil? Auzi, dacă intră cei 2 și nu intră. Dar, repet, toate sondajele, inclusiv